Salutări! În ce poți cultiva ciuperci acasă? O cutie de plastic. Personal am luat niște folie antiburuieni de la Hornbach și cu bandă dublu adezivă am lipit pe niște găuri date în interiorul cutiei și să fie o circulație a aerului. Acestea sunt puțin mai sus și astea mai jos, pentru ca CO2-ul să nu se acumuleze pe fundul cutiei. Este o cutie de, nu mai știu, 40 sau 40 de litri. Am unul de 60 sau 80 de litri. Și acesta este de 18 litri. A fost în cutia asta enochi. Am avut 6 pungi care au produs 4-5 valuri de enochi și la fel niște găuri și filtru. Poate fi orice fel de filtru textil. O gaură mai jos intră oxigenul, iese dioxidul de carbon pentru că este mai dens și stă pe partea de jos. La enochi, dacă e nevoie de extra CO2, se poate lăsa gulerul ca un guler, punga în care este substratul de fructificare, un strat de burete adeziv sau poți lua niște garnituri pentru uși și acestea puse pe îmbinarea cutiei, deci se poate rupe în fâșii și cutia să fie cât mai etanșă, practic aerul să circule doar prin acele filtre și am schimbat de la filtre textile la filtrul acesta aproape ca geotextilul, filtru antiburuieni, pentru că ajunge să circule aerul, totodată nu putrezesc și nu mențin apa în structură, iar cutia aceasta este nouă, urmează să-i pun garnitură ca să fie etanș, să nu intre musculițe și molii și alte gângănii care savurează miceliul. Ideea e să circule aerul doar prin acele filtre lipite și care se pot înlocui ori de câte ori e nevoie. Pe lângă asta, un scutec pus pe fundul cutiei, adică un pad de incontinență sau o păturică absorbantă aici pe fund, cum se folosește pentru animale de casă, pentru dresaj sau pentru a-și face nevoile. Se îmbibă cu apă și se poate lăsa acolo câteva luni fără să fie probleme, fără să ai nevoie de umidificator, fără a fi nevoie să pulverizezi fin apă când ai blocuri de fructificare. În cutia asta probabil voi pune 4 sau 5 pungi făcute ca niște bușteni și culcate de coama leului. Altfel aș fi luat cutie mai înaltă și să stea în picioare, dar coama leului crește pe lateral și ca și un buștean căzut și crește din lateral.
Ne vedem în episodul următor. Dacă ți-a folosit informația asta sau ai învățat ceva nou, poți da un like, este gratuit și urmează alte videouri, inclusiv probabil în viitorul apropiat transferuri pe agar, transfer în miceliu lichid, în fața hotei laminare. Dacă cumva se întâmplă să apară sau dacă nu, voi face pentru scopuri educative o placă Petri cu ceva variantă de mucegai și să fac o demonstrație cu scop pur educațional cum se poate salva o placă Petri infectată sau contaminată și cum poți salva miceliul, cum poți curăța miceliul în caz că ai ceva fungi competitivi în afară de, sau bacterii sau orice altceva în afară de miceliul util pe care vrei să-l cultivi. Ne vedem în episodul următor.